În Taiwan, opera chinezească cu poveștile este foarte cunoscută și foarte iubită. Alegeți unul din personaje. Machiați-vă partenerul cât mai asemănător cu poza. Unul dintre voi va fi personajul și celălalt va fi make-up artistul perfect. Veți găsi tot ce vă trebuie. Când sunteți gata, un judecător va spune dacă sunteți bine și veți putea continua cursul. Yes! Stai? Eram foarte fericită că am văzut că suntem primii, așa că aveam de ales între toate imaginele. Eu te machiez, da? Da, clar. Și am ales cea mai ușoară imagine. Două cea culori. Cu două culori. Cine știe ce a reprezentat băiatul ăsta în cultura asta a lor, de poate vreun monstru de mănâncă copii? Sperăm să nu, sperăm să fie de bine. The white face, it means that this man is a bad man. Okay. And he is really tricky, he likes to lie. The white one is the most dangerous one. Trebuie să mă strâmb ca băiatul ăla, ia, vezi, ăla se strâmbă? A, uite, negru aici. Mă gândeam numai la Ștefania, zic, e cu pictat, cu dintre astea. Mă sacrific să mă pictez pe mine pe față, eram sigur că o să iasă. Știi care e problema? Hmm? Alex a făcut body painting. Cel mai fric când era de echipa abagiilor, că abagiul asta face, el cu asta se ocupă. Hai să cântăm ceva de la Speak, dacă tot ne-am trimis ultimii. Aolea, știi ceva de la Speak? Când sunt bea dimineața, pe tine te sun. Am vrut să-ți vorbesc, dar nu știu ce să-ți spun. Sunt un tip foarte frumos și foarte funny. Crezi că chiar te fac frumos, ești nebun? Și vrei și de la Ștefania? De la Ștefania, hai! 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 2, 3 și... Esențele, esențele! Aratar! Haide, se țin în sticle mici, unicată precum amprenta. Nu-ți va ieși să îmi faci fenta. Mai bine taci și nu ne mai vota. În momentul ăsta îmi doresc foarte mult ca noi să ajungem să câștigăm imunitatea, pentru că dacă nu, aceste două voturi de la Spi și Ștefania cel mai probabil se vor îndrepta către noi. Dintre toate echipele rămase, Abagiu, da, este cred că singura echipă care ne dorim de adevărat să plece. Echipele sunt în drum spre următoarea misiune. Steagul și panoul cu instrucțiuni se află la templul Thousand Buddhist Puti, districtul Guanyao din orașul Tainan. Mai departe vor pleca spre Gina, ce așteaptă la un alt templu, Anping Grand Mazu. It's perfect! 1, 2, 3, 4. Hai grijă că strepte iarăși o pățin cu treptele astea. Părea așa o atmosferă de asta de templu, foarte liniște. Da, liniște. Eu am avut senzația pentru un moment că am ajuns primii, că nu era nimeni, nu se auzea nimic și atunci am zis, mama, am ajuns primii, cum de pe ultimul loc, am ajuns chiar primii. Hai, simpaticilor. It's everything here. După aia am văzut că Spic și Ștefania deja erau acolo, doar ei sunt, deci am ajuns pe locul 2. Alegeți-vă unul din personajele mai jos și machiați-vă partenerul cât mai asemănător cu poza. Este prima dată în Asia Express când am de-a face cu o probă care îmi vine mănușă. Este exact ceea ce fac eu. Și mi-am dat seama că putem recupera tot haosul care mi s-a dat la această plecare de către echipa noastră favorită în acest moment, Spic și Ștefania. Erau liniile. Gen, nu erau hai, atât nu de delimitate ca aici. Da. Păi nu, că o să ne întoarcă pe același motiv. Păi, hai barbă. Trebuia în momentul ăsta să recreăm niște machiaje tradiționale ale operei din Pekin. O formă foarte interesantă de machiaj, pentru că fiecare personaj în parte are niște linii foarte specifice, fără de care nu își primește personalitatea. This color is red. It means like the man is really honest. And also, you can see there are like little circles. Yes. They are nine circle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Because this character, his name is called Ho Yi. Ho Yi. Yeah. And in our traditional story, he used to have 10 sun in the sky, so people were suffering. Okay. And that's why he was the guy who shoot down the 9 sun. Așa că trebuia să recreăm povestea asta. Sunt în mediul meu, trebuie să lucrez cu culorile pentru piele, trebuie să lucrez cu machiaj într-un context care îmi place la nebunie. Să vezi ce desene ne face. Ca să înțelegi ce înseamnă avantajul de la restart, da? Abagii de pe ultimul loc au ajuns a doua echipă după noi. Păi blondile, Ada, Cătălin, Fodori, unde e avantajul? Noi am ajuns în Gangshan. Așa, și suntem la jumătate de drum de Tainan. Jumătate. Da. Hai că a venit și rândul nostru să stăm 7 vieți să oprim o mașină. Într-un final apoteotic a oprit un alt taxi la rugămințile noastre. Domnul nu știa deloc engleză. Deloc. No money. No, dar please help us. Can you? Tainan? Nu, nu, nu. Fără bani ne arată ceasul direct. El ne arată taxatorul și știi, ca și cum ne duce cu un tarif. Și eram, dar nu avem bani. Mulțumim pentru nimica. Please, sir.
You help us? Ok. So thank you so much. Thank you. Haide. Tainan，Yes。你们要最快的速度是不是还是要从？这手机啊，这样。We don't have money. No money. 你们也是要从那边啊，那边是比较快的。Zigata，aici sunt în jos. Eu sunt toate ce spre noi ce. 对对对对，回转回转哈。对对对对对，这边要绕一圈比较大圈要。Plecăm iarăși. Deci este incredibil sentimentul ăsta de a te sui la cineva în mașină, fără siguranța, de a ști că omul a înțeles unde trebuie să te ducă și când ai una de un leu. Nu-s ca modelele cu care lucrezi tu, deci stai liniștit. Nu vorbi, te rog. Văzându-i pe Spic și pe Ștefania, mi-am dat seama că ei nu au făcut asta cu seriozitate și că au tratat totul destul de superficial. Nu! Nu știu cum să fac, că n-am de stat subțire și n-am cum să mai fac liniile. Am mers repede corectatul picturii de pe fața lui Ștefan, doar că... Nu merge? Bă, dă-l-o în mânsă. Nu se pune problema că ești cel mai măsură să fac chestia asta și ești singurul care o să o facă bine. Dar pe de altă parte știu că în momentul în care vine vorba de meseria lui, nu există linii strâmbe, adică trebuie să fie totul ca la carte și asta cere timp. Scopul nostru momentan este să ne calificăm, deși dacă ajungem pe locul 3, ok. Uite, uite ceva sus acolo, o căpățână mare pe o clădire. Uite, stai. Se pare că s-a hotărât să ne ducă până la destinație. Ca să vezi cum e cu limba asta. Haide, Răzvan. Ah, mama mătii. Noi credeam că ne duce până la autostradă. Nu mai ești o echipă. Hello. Sorin Răzvan. Da. Bă, decât cu asta așa... Asta e mai ușor? Hai, asta. Yeah. Pictura aia era un fel de simetrie de asta perfectă. Eu n-am simetrie. Și l-am lăsat pe Sorin, băi, bate joc de fața. A, și tenul gras. A, iartă-mă, Sorin, că am tenul gras. Ce să zic? Răzvan și-a ales un desen. A zis, bă, dacă tot mă faci fum albastru, că s-a săturat de roz. The blue one, he's also dangerous, but he's really smart. Have details, have plans. So he's the gigs master here. Yeah, do people yeah. Manage behind their back. Asta, dacă el vrea pe ăsta, îl fac cum vrea el, ce să fac? Yes, take a picture. Take a picture, că asta ne mai trebuie acum, asta. Take a picture! El o și văzut, stătea pe margine și de 20 de minute, cred că se uita la noi cum încerca să găsim o mașină și eram așa, stai la poză acolo. Hai, de dracu, dar te faci poza, că tâmpesc! Adevărul e că în momentele astea tensionate nu prea-ți vine să faci nicio poză, nu îți vine să zâmbești, n-ai chef și nu vrei și vrei să refuzi, dar te gândești ce vine are omul ăla și că se și sperie. Ce p*** să facem? Zic, eu trebuie să ne vopsim brunete, clar. Maybe I can go to Luțu, ok? Ok, ok. To Luțu, ok. Ok, it's ok. Am stat vreo 40 de minute să găsim mașina. Ne-au murit toate speranțele că am putea participa la vreun joc sau cum mai ajungem la ceva avantaje sau chestii de genul ăsta. Erau așa, să ne mișcăm, naibii de aici. Mai avem? Nu vorbi, te rog. Să nu-mi... Stai aici și taci un pic. Peste cu... Bă, dă-te, că m-ai scuipat, dă-te! Ce prostești? Mor de ăștia, dai mor. Now it's ok? Please say yes. Yes? Very good. Very good. Thank you so much. Okay. Thank you. Okay. Mi-a plăcut foarte tare să-l pictez pe Ștefan. Și am zis, bă, trebuie să găsim repede mașină, că nu termine abagii. Eu sunt ceva rău la desen. Dacă mă pui să-ți desenez un copac, ai impresia că ți-am cut un extraterestru. Adică bolnav. Poți să ții asta și să nu te mai miști? Cum s-au și să jos? Iar au început să se înțeleagă bine? Uite că te-am greșit acum. Ține-ți gura aia normal. Detaliu, hai. Ești sigur? Eu așa sper. Cum ai să termine aia deja? Ia, eu-ți dar... Haide. Poți să te uiți la mine, să nu te mai intereseze ce faci. Bă, dar lasă-mă să mă uit, nu pot să mă uit în ochii tăi, mă uit și eu încolo sau încolo sau unde mă uit. A venit scandalul. Te rog, nu mai vorbi. I'm not an artist, I try my best. Două doamne judecătoare erau foarte dure. Nu știu de ce, cred că erau paznici. This is here, pac, this one, blue, lips red. Look, mai like this, Răzvan, do you like this?
mă induce în eroare că ai barbă. Păi și ce vrei să fac eu acum? Să-mi dau barba jos? Să tai din gură în primul rând. Cătă cu gura lui mare. Nu puteai să tacă, te omor. Bă, te vorbește frumos, te rog frumos. Păi, dar mă, nu înțelegi. Nu, dar te rog eu mult, ce înseamnă cu te omor ăsta? Gata, ajunge. Bine, Cătă. Hai. Calmează-te puțin. Ia, taci. Yes. Yeah. Alea două în sus. Da? Hai, repede, când se le fac eu, hai. Aici undeva nu era așa un pic făcut aici așa. E bine, mă, nu te supăra, mă, bun, hai să mergem repede. Wow. Eu nu m-am panicat absolut deloc, pentru că eu fac echipă cu un make-up artist profesionist și nu cu un amator. Hai, gata? Ce-ai, doamne, ajută. Thank you. Cred că în condițiile date am făcut cinste și machiajului, am făcut cinste și modelului, am făcut cinste și artistului. Am păcat Sfânta Treime. Aleluia. Era grea asta, a fost grea, mă? Bă, la câte probe de cântat au fost pentru voi și câte au fost cu mâncare, mulțumesc că am primit și eu una care să meargă mănușă. Mai bine ce am luat bagiu să mă machieze. Tu te... De la sigur mă machia mai rău, deși nici nu țipa la mine și nici nu-mi băga creioanele astea în ochi. Mă, ăla te bate direct. Thank you, thank you so much, thank you. Ia vezi, mă. A, e bine așa? Thank you. Thank you, thank you, thank you. Hai. Dacă nu-mi faci bine, oglinda avem aici? Ia ridică scapul ăla și taci odată din gură. Mă demachez aici sau ce fac? Te mai speli? Hai. N-avem timp, bă, Răzvan. Bine. Îi luam prosopul la ud cu mine și mă ștergeam pe față. Și de ce nu l-ai luat? De p***. Băi, te-ai... Da, să-mi dai și mie, să văd o oglindă. Ceva. Abia aștept să te vezi în oglindă. Hai. Trăiește marea aventură Asia Express pe antena play.ro. Ai episoade integrale, fără pauze publicitare.